Salut, eu sunt Trollface, iar astăzi vă voi învăța cum să vă faceți propriul vostru Minecraft Wallpapers. La început o să intrați pe Nova Skin. Aici, de exemplu, vă puteți face propriul vostru skin, dar nu are rost pentru că nu vi-l puteți băga pe Minecraft doar dacă aveți un premiu. Am un prieten care l-a cercat degeaba. Dacă vreți cu skinul vostru de pe Minecraft să vă faceți Minecraft Wallpapers, trebuie să vă băgați aici unde scrie Player Name URL of seria. Eu l-am băgat. Acesta este skinul meu, uitați ce frumos îi trebuie să recunoașteți. Apăsați la Wallpapers. Aici sunt 4 categorii, noi vom alege cele mai populare pentru că na. De aici voi alege una, de exemplu asta, care stă la calculator ca și mine acum. Și instant o să apară skinul meu acolo. Uitați, de Minecraft, mai joacă și Minecraft. Dacă vreți să-l trageți pe ecran, apăsați neapărat una dintre astea. Uitați. Apoi pur și simplu luați și-l trageți pe ecran. Uitați-o. Eu o să vă mai arăt alte poze pe care le-am făcut. Uitați. Opa, nu trebuia să vedeți pe asta. Asta este preferata mea. Cam atâtea. Asta a fost pentru astăzi, ne revedem data viitoare. Salut!